Hei, salutare, bine ați revenit la un nou vlog. Eu sunt Dani și astăzi facem un vlog nou la iepuraș. După foarte mult timp, avem acea pe aici, pe cei mici, din ultima serie. Acesta grei are 2,1 kg la 2 luni. De ceilalți nu i-am cântărit. Le-am prins la toate cușurile tăvițe din acestea, pentru hrană. Arăpători de 1 litru. Sunt destul de grași, nebunii. Mi-am pus un strag roz de paie la fiecare cușcă. Cât de curând va trebui să-i separ? Bine, mai au până la 3 luni, mai au încă o lună, dar mai puțin de o lună. Au fost fătați pe 16 noiembrie. Aici am iepuraica din prima serie. Am 3 iepuri lipsă, ca să spun așa. Cea din prima serie, albă cu negru, a murit. Cealaltă, tot din prima serie, albă, nu a murit, am vândut-o. Și acel iepuroi negru, la fel ca acesta, l-am vândut împreună cu acea iepuraică. Ambele au fost 100 de lei, adică 50 de lei. Din prima serie mi-a rămas ea, are 3 kg și 200. El 3 kg și 200 și ea, care s-ar putea cât de curând să fie tăiată, are 4 kg și 200. Și mi-am încă o iepuroi albă mutat în altă parte și ceilalți 2 iepuroi, albu și alb cu negru, băgați în noul adăpost, care veți vedea chiar acum. Aici am făcut noul adăpost. Aici l-am băgat pe Benny. Nu prea se vede aici, este mai întuneric. E foarte mare. Tăviță șelăpătoare. L-am pus aici plasă pentru a avea mai multă lumină, deoarece singura sursă de lumină este această ușă, de fapt gaură pentru ușă, și acest geam, care e prea mic. Asta cu asta și asta încă nu sunt terminate, mai durează până va fi gata. Aici o am pe Luna, are 6,8 kg. Prin martie o voi da și pe ea la montă. Și lor le-am pus un strag roz de paie, l-au presatele bine. Închidem ușa. Aici o avem pe albă ca zăpada, care peste 2 săptămâni ar trebui să înfete a treia fătare. Să vedem cum, dacă va făta și cât se va făta. Este destul de mare. A început din nou să fie agresivă. Închidem ușa la ea. Aici jos avem iepuroiul alb din prima serie, care a montat și el 2 iepuroice ale unchiului meu. Și mi-a spus unchiul că s-ar putea să se fi prins montele. Și aici avem pe Benny Junior, ca să spun așa. O să văd care din trei o să-l opresc pentru matcă. Acest adăpost va fi doar pentru matcă. Mai exact, voi ține 2 iepuroi, unul aici, nu, mai mă gândesc. Ori unul aici, unul aici și aici o iepuroaică, ori unul aici, unul aici și aici o iepuroaică. Deci aici ar fi chiar în ușă și s-ar mai produce curent și să vină la pui, așa că mai bine aș băga iepuroaica aici, iar aici, în cele 3 de jos, 3 iepuroaici. Mai exact, pentru anul ăsta vorbind, aș vrea să fie ea, Luna, dacă o să țină pui, cea gri și cea albă cu negru din ultima serie, dacă sunt iepuroaici. Încă nu-mi dau seama, la 3 luni o să-mi dau seama. Unde este cea
albă, care din prima serie, o să vedeți chiar acum. După cum se poate vedea, nu mai avem pui, i-am tăiat chiar în noiembrie parcă. Acum în aprilie, în perioada aceea de când se apropie Paștele, vom lua alții. Și aici am băgat-o pe ea, deoarece era cu cea care are 4,2 kg, cea mai mare din prima serie, și o bătea. Așa că am băgat-o aici, ca să nu mă răstoarnă, bineînțeles, i-am dat mâncarea pe jos, i-am pus această gălătușă cu apă, luiză cu sârmă, lucernă, paie, rumeguș, iar n-am cântărtă pe ea. E destul de bine aici, ca temperatură. Puteam să-i pun acel troc acesta, pentru mâncare se e prea mare ca lățime. Nu o las să meargă în această curte, deoarece poate să facă acolo groapă și să iasă la vecin. Sau și pe ei să iasă în curte, se bage pe sub acest porumbar. Deci stă închis aici, luminare așa și așa. Dacă se poate vedea, are puțină lumină. Acesta a fost vlogul de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like, abonați-vă. Distribuiți să vadă și prietenii voștri. Și până data viitoare, numai bine!